Salutare oameni buni, bine ați revenit la un episod alături de mine, adică nu sunt cu nimeni. Cred că voi pune pauză până se face zi și o să revenim. A revenit, s-a făcut zi și a murit aici un zombie și acolo încă unul. Plantăm ăștia doi aici, unul și celălalt aici. Aici după aceea trebuie să stupăm. Ok, lemn am făcut, am aici, nu, aici. Pe cum mai v-am spus în episodul trecut, casa asta o să fie doar așa, să trăim câtva în ea. Da, trebuie să stupăm. Să nu mă picăm foarte pe noi asta. Și să nu uitați să apăsați și butonul de like. Știu că n-am vorbit foarte mult în acest episod, doar că nu. Că n-am ce să fac. Nu am de mâncare și nu. Trebuie să mâncăm să ne regenerăm la viață și ce facem? Facem așa. Să vedem mai sus pe aici ce mai e prin zona asta. Astăzi cred că o să apare și un episod cu fratele meu. Cred, nu? Cam așa cred. Și da, scuzați că nu prea vorbesc, pentru că așa-s eu.
Așa. O să o luăm puțin mai în față. Bă, să nu zici că iară se face seara, că mă uit. Am pus pauză pentru că m-a sunat cineva și trebuie să-i răspund și nu. Băi, eu cred că lemnul ăsta o să ne ajungă pentru casă, doar că mai căutăm mâncare, oi, pentru lună, hop. Ok, am văzut-o oaia acolo. Stați să mâncăm și noi ceva. Că mor imediat. Și abia că e crudă, mâncăm și de asta. Că e bun. Așa și mai trebuie bucățică de lână și nu ne găsim. O oaie. Uite acolo. Și salut. Avem 3 luni aici. Și hai să ne continuăm tot ce ne trebuie. Episodul ăsta o să fie doar 10 minute. Deci, da. Să știți de acum. Hai să punem patul. Cred că o să o punem aici. Și facem un final de ăsta. Punem aici. Și punem mâncare la făcut. Deocamdată nu o să facem cu etaj sau cu ceva, pentru că încă nu ne permitem, suntem nubi deocamdată. Nubi cu unelte de fier. Că la mapa asta să fac toate uneltele astea și să găsesc locul acesta. Asta vreo și uite aici. Vreau să fac o șmecherie. Nu știu, dar am stat mai mult. Am stat vreo 4 ore maxim, cred. Dar bine, nu pe zi. 4 ore.
să zicem o oră azi, o oră mâine, o oră poi mâine și tot așa. Așa. Cam asta este căsuța noastră. Bă, mie îmi place. Ok, cam atât cu acest episod, ne vom vedea în următorul episod. Pa, pa!